era tu detão, enchi de música. Que louco! Și vă pregăt un episod foarte, foarte tare astăzi, așa că hai să începem! Ok, astăzi vom vorbi despre cum poate un băiat să atragă atenția unei fete și cum poate o fată să atragă atenția unui băiat. Așa că vom începe cu băieții. Ia spuneți-mi voi mie, cum poate o fată să vă atragă atenția? O gândire. Zi tu, Musi. Mie, în primul rând, la fată îmi place zâmbetul. Și ochii, adică procesul format de ochii te privire. Am înțeles. Dacă are ochii lacrimi de soare, ce faci, mă? Deci e foarte important cum zâmbiți și cum priviți acești băiați. Exact, deci e foarte important. Ok, și zâmbetul. Ok, tu mi-i tu ce părere ai? Cred că depinde de la băiat la băiat. Mie personal îmi place să fie o fată deschisă, adică, bine, mă refer mental, desigur, nu neapărat vestimentar. Trebuie să fie, nu știu, să aibă o privire obiectivă de fiecare dată și, nu știu, exact ca și el, cum a spus, zâmbetul, privirea și mintea. Da, deci prima oară la o fată vedeți cum aspect cumva. Normal. Nu neapărat să vă așa, dar... Păi n-ai cum să cunoști o persoană, să o vezi, băi, da. Foarte tare. Păi, hai să vorbim și despre fete. De exemplu, mie și cred că tuturor fetelor le place prima oară, exact cum văd un băiat, aspectul. Aspectul este foarte important, dar nu atât de important cât este caracterul. Deci după ce vedem aspectul unui băiat, apoi ne uităm la caracter. Ne vorbim și ne dăm seama de caracterul persoanei respective, nu-i așa? Păi stai puțin, cum poți să-ți dai seama de caracterul cuiva fără să te uiți mai întâi cum arată fizic? Dacă tu spui că e caracterul mai important decât fizicul. Nu, am zis, ok, este la fel de important și caracterul și fizicul. Dar prima oară vedem fizicul și la fel ne uităm la zâmbet, la ochișori. Da, e bine să cunoaștem persoana respectivă ca să ne dăm seama exact. Și pe parcurs. Exact, da. În timp se dezvoltă un anumit sentiment pentru persoana respectivă. Exact. Și acum băieți să ne spună ce metode folosesc ei pentru a avea o fată. Eu, din câte am observat la părinți mei, la bunici mai ales, folosea un fel de cărțic de bătit. Ce rău! Wow! Da, asta e bună, asta chiar e bună. Da, este un lucru foarte important la un băiat să fie cu peligul lui băiat. Nu, să fie glumesc. Mă! E foarte important la un băiat să fie glumesc și să aibă simțul umorului. Da, apreciem asta, băieți. Un punct pentru mine. Woo! Super, excelent. Eu, în general, îmi scot ochelarii de soare. Wow! Mă duc la fată, mă glumesc, nici măcar. Nu, în general nici nu știu cum mă dau la o fată, adică de cele mai multe ori cred că depinde foarte mult de energia pe care îmi transmite fata. Adică dacă e o fată super lively, încep să fiu și eu la fel de lively ca ea. Știi? Încep să fiu, da, energie. Trebuie să fie, nu știu, super sociabilă, deschisă și așa. Dacă este mai timidă, încep o apropiere mai calmă, mai liniștită, mai toată felul. Deci cred că depinde de la fată la fată ce metode de a găsa să o să fie. Am înțeles! Super! Eu de obicei am venit să dau în bară, chiar în momentele astea. Să-ți dai cu tapul de bară, mă? Să dau și vreau... Eu am înțeles că mai costea doare, dar chiar că nu se dau. Oh my god, s-a spus. Eu mă dau în bară. Te dai, vreau dau în bară. Ce? Hei, fetița! Și gen, dacă vreau să fac eu curs sau ceva de gen, fac o mișcare de asta și ori în care pălăria, ca ochelarii sau chestii de genul ăsta. Dar nu există moment în care băiatul să nu fie penibil la un moment dat. Adică, nu la un moment dat, tot timpul. Tot timpul pentru mine. Păi nu cred că tot timpul, frate, nu, dar asta e aiurea, când încerci să te dai la cineva, uneori reușești să dai în penibil. Da, e bine să vină și din partea cealaltă, adică dacă simțiți că fata nu... Adică noi fetele, dacă vrem să cucerim un băiat, pur și simplu încercăm să vedem dacă și el simte puțin ceva pentru noi și apoi acționăm. Eu sfătuiesc o fată să fie ea însăși, în primul rând, pentru că cred că asta e cel mai important, mai ales când vrei să pornești o relație, fii sincer. Și, nu, dacă o duci așa tot timpul, crede-mă că ține și e bine. Deci fetele, fii sincer, da? Ca să cuceriți un băiat. Ok, tu ce spui? Mai e chestia aia când îi faci un compliment cuiva, un fete, da. Și nu ține să mulțumească sau wow, mulțumesc frumos sau ești foarte drăguț, dar lasă, dar nu, dar nu e adevărat. Da, unele sunt de țară, de reci. Mamă, deci da, pe bune, e o modestie care un pic trece limita sau nu știu cum să zic, știi? Da, da.
mai bine accepti complimentul ăla, că dacă ți l-a făcut, înseamnă că... Chiar simte, chiar simte. Da, simte chestia asta. Și mai bine mulțumesc frumos și mai fac asta. Dacă zici, ah, nu s-ai. Dar nu să exagerăm. Sunt o brută, sunt o... un mop. Da. Nici să nu exagerăm, după aia ni se uită la cap și se aștept la ceva nou. Da, da, da. Bine, bine, bine. Iar băieții, aveți grijă să fiți, să nu fiți nici prea indiferenți, adică dacă sunteți indiferenți chiar nu este ok pentru o fată, adică simte că nu simteți, simțiți nimic pentru ea și nu este ok, dar nici prea insistenți pentru că apoi nu e prea bine. Deci să fiți undeva la mijloc, pa, pa! Subscriu, așa. Da, deci undeva la mijloc, foarte bine. Și cam astea sunt sfaturile noastre. Le mulțumesc lui Tommy și lui Mus că au fost alături de mine. Și puteți să apăsați și pe capul lor ca să puteți să le dați lor subscribe la canalul de YouTube. Și acum v-am pregătit și o piesă foarte tare cu Tommy, ei. Hai să luăm și gitara. Ce-aș putea să mai vreau când mă atingi? Mă las să le dai, tu mă prinzi și mă simt aflat secretele și ca un hoț a intrat sub pielea mea și dovea fetele, fetele cochetele, nu mai pot da, tu da, sub pielea mea și știi. Te rog să nu faci prostii. Oh, eroina, oh, oh, eroina, oh, eroina mea. Aflat secretele și ca un hoț a intrat sub pielea mea. Aaaa.